Cât de mizerabil și de dement se comportă regimul lui Putin cu prizonierii de război ucraineni, Rusia a desfășurat oficial un batalion format din prizonieri de război ucraineni în prima linie în Ucraina, confirmând și mai mult o multitudine de încălcări de către Rusia a Convenției de la Geneva privind prizonierii de război. Posturile ruse controlate de stat RIA Novosti și Rosia 1 au raportat pe data de 28 decembrie că la această acțiune au participat soldați din batalionul Bogdan Helmnitski, format din prizonieri de război ucraineni și subordonat formațiunii Ministerului Afacerilor Interne, Cascad, al autoproclamatei Republici Populare Donetsk, în primul lor angajament împotriva forțelor ucrainene lângă Urojaine, regiunea de vest a Donetsk. Presa rusă a raportat anterior pe 27 octombrie că batalionul a recrutat aproximativ 70 de prizonieri ucraineni din coloniile penale din Rusia și i-a trimis să se antreneze înainte de a fi dislocați în zona de vest a regiunii Donetsk la începutul lunii noiembrie. Institutul pentru Studiul Războiului continuă să evalueze că folosirea prizonierilor de război ucraineni în batalionul Bogdan Helmnitski este o încălcare a Convenției de la Geneva privind prizonierii de război, care interzice utilizarea prizonierilor în activități militare de partea puterii care i-a capturat și afirmă că niciun prizonier de război nu poate fi trimis sau deținut în zonele în care poate fi expus focului din zona de luptă și nu poate fi angajat la muncă de natură nesănătoasă sau periculoasă. Încălcările Rusiei ale Convenției de la Geneva privind prizonierii de război implică probabil elemente ale Diviziei 76 de asalt aerian al gărzii aeroportate VDV. Potrivit Bloomberg, prim-ministrul Ucrainei solicită o întâlnire de urgență cu aliații din cauza incertitudinii excepțional de ridicate asupra bugetului țării. Premierul ucrainean Denis Mihal a solicitat o întâlnire urgentă cu donatorii internaționali, deoarece Kievul se confruntă cu o incertitudine excepțional de mare cu privire la bugetul său pentru 2024. Pentru a menține stabilitatea macroeconomică, este extrem de important să primim suficientă finanțare externă promptă, începând din ianuarie 2024, citează Bloomberg scrisoarea lui Șmihal. Potrivit premierului ucrainean, grupul de coordonare ar trebui să se concentreze pe nevoi bugetare urgente. El a precizat că, vorbind despre menținerea muncii guvernului, plăți către profesori și funcționari publici, precum și pensii, este imposibil să avem discuții despre proiecte de recuperare și reconstrucție pe termen lung, în timp ce ne străduim să îndeplinim prioritățile de supraviețuire pentru 2024, a mai spus acesta. În dimineața zilei de 29 decembrie, pierderile totale în lupta ale Rusiei, de la începutul ofensivei pe scară largă asupra Ucrainei din 24 februarie 2022, se ridică la aproximativ 357.520 de militari. Potrivit statului major general, armata rusă a pierdut 850 de soldați în ultima zi. În ceea ce privește echipamentul, rușii au pierdut 5.953 de tancuri cu 13 unități pierdute în ultimele 24 de ore și 11.033 de vehicule blindate de luptă, cu 18 mai multe în ultima zi. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. În cursul zilei trecute, forțele aeriene ucrainene au lovit 17 zone de concentrare a personalului, armelor și echipamentelor militare și 2 complexe de rachete antiaeriene ale forțelor de ocupație rusești. Acest lucru a fost raportat de statul major al forțelor armate ale Ucrainei în briefingul de azi dimineață, 29 decembrie.
Unitățile forțelor de rachete au lovit 2 zone de concentrare a personalului, arme și echipamente militare, 11 piese de artilerie, 2 puncte de control, 2 stații de război electronic, 2 sisteme de rachete antiaeriene și 6 depozite de muniții rusești. Peste 30 de ținte aeriene au fost doborâte deasupra Kievului de către antiaeriana ucraineană. În timpul ultimei alarme, capitala a fost atacată de câteva zeci de rachete de diferite tipuri. Au pătruns în oraș, în valuri și din diferite direcții. Peste 30 de ținte aeriene au fost lovite deasupra Kievului de către forțele și mijloacele de apărare aeriană. Ca urmare a unui astfel de atac masiv cu rachete în capitală, există distrugeri și victime, a raportat administrația militară a orașului Kiev. Armata rusă a lansat un bombardament masiv asupra Ucrainei, în care, bineînțeles, s-au auzit explozii în regiunile Liov, Harkov, Cercaș, Dnipru, Sumi, Zaporozhye, Helnitski, Odessa și la Kiev. Rușii au folosit drone și rachete de diferite tipuri. Primele explozii au fost auzite la Odessa, acolo resturi de la o dronă doborâtă au deteriorat o clădire înaltă din Odessa. Informațiile despre victime sunt în curs de verificare. Aproximativ 4 ore mai târziu, primarul din Liov, Andrii Sadiovi, a raportat exploziile din oraș. Potrivit informațiilor preliminare, peste 10 drone Shahed au atacat regiunea. Ca urmare a atacului, a avut loc un incendiu la o instalație de infrastructură critică. În același timp, la Kharkiv s-au auzit explozii. Anterior, armata rusă a bombardat Kharkiv cu 2 tipuri de rachete S-300 și X-22. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.